Greșeala Cumințicăi. O cunoașteți pe Cumințica? Cumințica este fetița aceea cu părul legat strâns în două codițe. Dacă ați trecut prin fața blocului nostru, nu se poate să nu o fi văzut jucându-se cu ceilalți copii de seama ei. Pentru că nu trebuie să credeți cumva că dacă îi se spune Cumințica, înseamnă că nu se joacă, nu aleargă, nu cântă și nu se ceartă uneori. Dar ea știe unde și când poate să se joace, respectă regulile de circulație și orele de odihnă stabilite de blocul nostru. Astăzi, după amiază, tocmai venise de la grădiniță când mama ei i-a spus: Daniela, pentru că de fapt așa o cheamă pe Cumințica. Du-te, te rog, până la magazin să iei o pâine. Desigur, mămico, a răspuns Cumințica și luând banii a plecat imediat. Nu s-a îndepărtat bine de casă și a văzut-o pe prietena ei, Irina, alergând grăbită. Unde te duci? A întrebat-o ea mirată. N-am timp de vorbă, i-a răspuns Irina. M-a trimis mama la magazin să iau pâine și mi-a zis să vin repede. Nu știi că nu-i frumos să fugi pe trotuar? A mustrat-o Cumințica. Poți să lovești trecătorii, iar la traversare nu ai timp să te asiguri dacă vine vreo mașină. Lasă-mă cu sfaturile tale, i-a întors vorba Irina și a plecat mai repede în goană. Dar n-a făcut câțiva pași că a trebuit să ocolească un grup de muncitori care reparau ceva la o gaură de canalizare. Dar dându-se jos de pe trotuar, nu a observat o mașină ce venea din spatele ei. Frâne, scrâșnete, spaimă. Hai cu mine, i-a spus Cumințica și a luat-o de mână. A merge repede pe stradă nu înseamnă că trebuie să alergi. Acum erau două fetițe care mergeau grăbite ținându-se de mână. Nu merseră prea mult și văzură o fetiță necunoscută care plângea la marginea trotuarului. De ce plângi? A întrebat-o Cumințica. Printre sughițuri, fetița i-a explicat. M-a trimis bunica la farmacie și mi-a spus să merg după cum arată semnele de circulație, dar sunt atâtea semne că nu mai știu să mă descurc. Iată, acela roșu cu o dungă albă e semn pentru mașină că pe această stradă nu are voie să circule. Mai încolo este altul albastru cu silueta unui tătic și unui copil de mână. Pe acolo trebuie să mergem noi, pentru că semnul ăsta înseamnă trecere pentru pietoni. Vai, ce multe sunt, suspină fetița. Până ai să le înveți, hai cu mine, că tot trecem pe la farmacie, îi zise Cumințica. Acum erau 3 fetițe care mergeau grăbite ținându-se de mână. Abia cotiră pe prima stradă că dădură peste o mulțime de oameni în fața unui camion. N-am nicio vină, explică șoferul camionului, galben la față și cu vocea răgușită. Fetița s-a grăbit să treagă strada prin loc nemarcat și fără să se asigure. Noroc că am avut frâne bune, altfel cine știe ce se putea întâmpla. Fetița nu era alta decât Marilena, vecină de scară cu Daniela, Cumințica. Stătea speriată, tremura și nu putea scoate niciun cuvânt. Unde te duceai? O întreabă Cumințica. La chioșc, să cumpăr un ziar, pentru tata. Hai cu noi, îi spuse Cumințica, trăgând-o din mijlocul mulțimii. Erau acum 4 fetițe care mergeau grăbite ținându-se de mână. Se vedea magazinul din centrul cartierului, când întâlnește un mic agent de circulație ducând de mână o fetiță cu ochii în lacrimi. Ce-i cu tine, Marcela? O întreabă Cumințica mirată. O cunoașteți? Se bucură micul agent. Da, e sora colegii mele, Iulia Stănescu, de pe strada noastră. Am găsit-o în partea cealaltă a străzii, plângând că nu știe pe unde să traverseze, explică micul agent de circulație. Acum am trecut-o eu, de la un colț la altul al străzii. Dacă îmi dai voie, o luăm cu noi, ceru Cumințica. Erau acum 5 fetițe care mergeau grăbite ținându-se de mână. Nu știu dacă în drumul ei Cumințica mai aduna și alte fetițe care nu știau să circule pe stradă. Dar și pentru atât cât am văzut până aici, Cumințica trebuie felicitată. Cu toate că în dorința de a ajuta pe alții, a făcut și ea o greșeală. Vă știți care? A uitat că pe trotuar merg copiii 2 câte 2, ca să nu încurce pe ceilalți oameni să circule.